Palatul Magna Curia al Muzeului Civilizației Dacice și Romane din Deva a fost gazda unui nou vernisaj de pictură. Pisimeze expune de această dată reputatul pictor de vean Mircea Popițiu. Expoziția are un nume inedit, Odela, și propune publicului experiențe de asemenea noi. Odela pentru că în ultima vreme contactele mele au fost tot mai multe cu artiștii francezi și atunci am zis să-i dau o altă formă decât de obicei. Și poate pentru că toate lucrările transmit mesaje de dincolo. Poate că ați observat vizitând expoziția că de această dată nu am mai pus titluri și le propun ca fiecare privitor să-și regăsească mesajul de dincolo în fiecare lucrare pe care o privește și o admiră. Maestrul Mircea Popițiu expune pânze realizate în tehnică mixtă și în ulei, prezentându-și manifestările interioare din prezent și din trecut. Expoziția Odela propune publicului creația lui Mircea Popițiu. Piesele expuse pe simezele muzeului din Deva relevă preferința artistului pentru pictura în ulei, dar și pentru tehnica mixtă și prezintă experiențele interioare ale acestuia. Creația sa se desprinde dintr-un univers experimental la bariera neverosibilului, unde imaginarul găsește soluții de reprezentare plastică pentru realitățile cotidiene și imprimă un stil expresiv, robust și o tușă sigură. Expoziția de pictură Odela, semnată de Mircea Popițiu, poate fi vizitată până în data de 31 martie, de marți până duminică, în fiecare săptămână, între orele 9 și 17.